Imediat după ce am lansat ultimul meu videoclip, cel în care am analizat cele 9 acțiuni care pot crește masiv pe BVB în următorul super ciclu economic, s-a întâmplat ceva absolut incredibil. Am deschis telefonul și am citit un articol care pur și simplu mi-a confirmat încă din primele minute teza pe care v-am prezentat-o în acel videoclip. Gigantul american Nvidia vrea să construiască un mega centru de date în România, o investiție colosală la 4 miliarde de dolari și în sudul sau sud-estul țării vor să facă acea investiție. Haideți să vedem articolul care ne indică faptul că Nvidia vrea să investească în România împreună. Deci titlul articolului: Gigant american vine în România, Nvidia vrea un centru de date la București și investiții de 4 miliarde de dolari în sudul și sud-estul țării. Sunteți comparați cu Norvegia la centre de date? România devine o adevărată forță. Foarte frumos titlu, hai să citim articolul. Gigantul american Nvidia ia în calcul să deschide un centru de date în România, făcând deja primul pas în acest sens. Reprezentanții companiei au fost deja la București în urmă cu o lună. Foarte interesant, deci reprezentanții Nvidia au fost la București pentru discuții. Gigantul american Nvidia analizează o investiție de 4 miliarde de dolari în România. Sunt interesați în special de sud și sud-estul țării, unde se află cele mai multe parcuri eoliene fotovoltaice și unde sunt anunțate noi proiecte de mari dimensiuni, inclusiv cu baterii de stocare a energiei, au explicat specialiștii la curent cu deplasarea americanilor pentru Hot News. Deci, clar că vedem că americanii vor să bage bani aici. Dar de ce vor americanii să bage bani aici, miliarde de dolari, tocmai în România, și de ce vânează nodurile noastre energetice? Ei bine, dacă ați urmărit clipul meu de săptămâna trecută, știți deja că eu am anticipat cu precizie chirurgicală acest val. Adică eu am spus despre chestia asta și mi s-a confirmat chiar în ziua în care am lansat video-ul. Haideți să vă reamintesc foarte scurt ce vă explicam atunci despre blocajul istoric din vest și de ce giganții tech n-au altă variantă în afară de să se mute către est, Polonia, România. Mai mult decât atât, vorbim și despre data centere. Acum, voi știți că se construiesc foarte multe data centere, deocamdată la noi nu prea, dar lucrurile se schimbă. Uitați-vă aici. Criza europeană, vest-europeană, energetică și oportunitatea pentru data centere. Acum, cei care sunt în domeniu știu că există un hub tradițional, se numește FLAP, Frankfurt, Londra, Amsterdam, Paris, unde în Europa se află cele mai multe data centere. Acolo există un blocaj structural de rețeaua electrică, pentru că nu mai fac față cu cererea de energie electrică. Durează până la 7 ani în acest tradițional hub FLAP ca un nou data center să fie legat. 7 ani e enorm. Un data center să fie construit durează între 1 și 2 ani. Și să aștepți 7 ani să-l legi la grid nu e acceptabil. De aceea, hyperscalerii globali au început să se orienteze spre alte zone în Europa, cum ar fi nordul Europei, Finlanda, Norvegia, sau sudul Europei, Spania, unde e multă energie regenerabilă din solar. Și de aceea ei vor începe încet să migreze, pentru că și acolo deja au probleme unde s-au mutat. Vor veni către Polonia, către est și în special venind spre est, România, dacă va executa cum trebuie planul, noi vom fi foarte bine poziționați de a beneficia și de a duce data center aici. Exact acest blocaj din vest îi obligă pe hyperscaler și giganți precum Nvidia să vină spre est. Iar România, cu resursele sale energetice și poziția strategică, este o destinație foarte bună. Și acum că avem tabloul complet, hai să vedem care dintre acele companii publice în care noi putem să investim vor profita de pe urma deschiderii data centerelor în România, care își vor folosi avantajele ca să tragă cât mai mulți bani din investițiile astea masive care vor avea în loc în România dacă încep să apară data centere. Primele despre care vreau să discut sunt acele companii indispensabile pentru infrastructura energetică a țării, cum sunt transportatorii și distribuitorii de energie electrică. Fără companiile astea n-ai putea să transporti energie electrică pe teritoriul țării. Vorbim aici despre Transelectrica și Electrica. Ambele sunt companii critice pentru infrastructura României. Ambele companii sunt listate la Bursa de Valori București.
Ambele aceste companii dețin monopoluri naturale pe segmentele strategice de transport și distribuție energiei electrice și bineînțeles că ambele companii acum investesc masiv în infrastructură, anticipând nevoia foarte mare de electricitate în viitor, în societatea noastră, în economia noastră. De aceea ele vor investi foarte mulți bani și, de exemplu, știm că Transelectrica este un monopol practic și, prin urmare, neavând competiție, trebuie să fie reglementată și ANRE a reglementat profitul Transelectricii. Ăsta nu este un lucru neapărat rău. Faptul că Transelectrica și Electrica investesc acum foarte mulți bani, au un capex foarte mare, va ajuta profitul din viitor, fiindcă profitul reglementat se calculează după o anumită formulă și cu cât activele vor crește în cadrul acestor companii, cu atât vor primi mai mulți bani, deci un profit mai mare. Ele vor fi un beneficiar al faptului că investesc foarte mult pentru a susține eventuale fluxuri de curent necesare pentru niște data centere. Haideți să vorbim despre a doua categorie de companii. Vorbim despre companiile care produc energie electrică, acei producători de energie electrică în bandă și regenerabile. Nuclear Electrica este una dintre acele companii foarte bine poziționată pentru că produce energie în bandă, energie fără întreruperi, ceea ce e necesar, e un absolut necesar pentru data centere. Data centerele n-au nevoie sau nu au voie ca să aibă energie fluctuantă, energie în anumite perioade a zilei, are nevoie de energie livrată în mod constant către data centere și Nuclear Electrica ar fi poziționată perfect. Ar putea face niște contracte de tip PPA, Power Purchase Agreement, pe o durată foarte, foarte mare, peste prețul din piață al energiei electrice. Și asta e posibil dacă există posibilitatea asta. De asemenea, Hidroelectrica poate să facă acest gen de contracte, pentru că hyperscalerii au nevoie de energie curată, energie verde. Sunt obligați pentru că au amprenta aceea de carbon globală și au nevoie ca să cumpere energie curată, adică acea energie cu net zero emissions. Deci clar că ăștia doi mari producători de la noi de pe bursă sunt bine poziționați pentru a câștiga în cazul în care vor veni data centere. Bineînțeles, Nuclear Electrica e într-o poziție un pic mai proastă datorită faptului că ei vor opri unitatea 1 pentru retehnologizare și aia va dura câțiva ani, până 2, cred că, până se va face lucrarea aceea. Dar după aia vor avea unitatea 1, 2 și până în 2033, dacă nu mă înșel, vor avea încă 2, 3, unitatea 3 și 4, fiind foarte bine poziționați pentru a primi și a face contracte cu hyperscaler care vor deschide data centere. Și nu numai hyperscaler, că vor fi și companii mai micuțe, medii, să zic eu așa, care vor face data centere. Da, următoarea companie care produce energie electrică este Premier Energy. Asta e energie verde din proximitatea geografică și soluții flexibile de racordare locală. De ce spun asta? Pentru că Premier Energy are în sud-estul țării acolo energie eoliană și energie solară și ați văzut că, de exemplu, Nvidia acolo ar fi interesat, compania Nvidia acolo ar fi interesată să investească conform acelui articol, dar nu numai. Premier Energy practic este un holding în sectorul energetic, au și partea de distribuție, să extind și în Republica Moldova și în Ungaria. Deci Premier Energy cred că este foarte bine poziționată și geografic și ca strategie pentru eventuale data centere care vor veni către estul Europei. Următoarea categorie de companii care vor beneficia în cazul în care noi vom deveni un hub de data centere sunt acei facilitatori de infrastructură și construcții critice. Și prima companie este o companie care este listată pe piața Aero în România, se numește Grup EMSA. Această companie se mai cunoaște fiind denumită ca electromontaj. Deci ce servicii sau produse vor fi solicitate din partea acestei companii?
în cazul unei cereri mari pentru energie electrică datorită data centerelor, proiectarea, modernizarea și construcția stațiilor de transformare de înaltă și foarte înaltă tensiune, precum și extinderea liniilor electrice aeriene și subterane de mare de capacitate. Observăm din descriere că practic această companie are produsele și serviciile focusate în partea de infrastructură energetică critică a țării. Vorbim despre construcția de linii de înaltă tensiune. Știm că lucrează, de exemplu, vorbeam mai devreme de Transelectrica, știm că această companie are contract cu Transelectrica pentru servicii și această companie este listată pe piața Aero, este listată din decembrie 2025, deci este o companie listată recent pe bursa din România. Este o companie care a crescut în anul curent cu 22,81%, adică fiind o companie relativ nouă pe bursă din decembrie 2025, este o creștere destul de mare, este o companie cu potențial. Și cum beneficiază această companie? Centrele de date gigantice nu pot fi conectate la rețele stradale obișnuite, ele consumă curent cât orașe întregi și necesită o legătură directă în magistralele de transport. Și că această companie, fiind liderul istoric în lucrări de infrastructură energetică de mare anvergură și un partener de bază precum Transelectrica, Grup EMSA va fi prima companie care va încasa sume masive din bugetele de dezvoltare, fiind responsabile să aducă fizic megavații de la rețeaua națională până la porțile noilor complexe tehnologice. Deci de notat această companie. Următoarea companie este Electroalpha. Despre această companie am mai discutat. Compania aceasta se ocupă de tablouri electrice industriale, de distribuție principală și secundară, celule de medie tensiune, posturi de transformare compacte și sisteme complexe de management al energiei. Și cum beneficiază această companie? Ei bine, dacă cealaltă companie, grup EMSA, aduce autostradă de curent de mare putere până la incinta proiectului, Electroalpha preia ștafeta în interior, serverele AI sunt extrem de sensibile la orice fluctuație și au nevoie de tensiune perfect constantă sau controlată. Echipamentele grele produse de Electroalpha asigură transformarea, securizarea și distribuția energiei la nivel de medie și joasă tensiune direct către miile de servere și către sistemele critice de răcire. Deci e clar că ambele companii ar beneficia masiv dacă consumul de energie electrică ar crește în țara noastră. Cum scria în acel raport, un data center consumă energie electrică cât un oraș mare și lucrări de infrastructură și lucrări din acelea de conexiune trebuie să se facă și aceste două companii ar fi poziționate ideal să facă acest lucru. Haideți că încerc foarte repede să trec prin următoarele companii, să nu vă țin o eternitate pe acest video. Nu că ar fi ele mai puțin importante, doar că timpul e limitat și pentru dumneavoastră și de aceea vreau să țin video acesta cât mai scurt. Următoarele companii sunt cele care produc gaz natural și livrează gaz natural, cum ar fi Romgaz și OMV Petrom. Bineînțeles că aceste companii mari tech prioritizează energia verde, dar intermitența surselor regenerabile, adică perioadele când nu bate vântul la energie eoliană sau nu e soare la fotovoltaice, obligă sistemul național să aibă o soluție de echilibrare instantanee pentru a nu opri serverele. Și de aceea centralele moderne pe gaz sunt singurele care pot interveni rapid. Romgaz va avea extracție din Marea Neagră de gaz, onshore, dar și offshore în Marea Neagră și noi o să avem și centrale de transformarea gazului în electricitate la Midia, la Iernut, de fapt aia de la Midia e cea mai mare din Europa și cu siguranță aceste companii din prisma aceasta vor fi niște câștigători. Și surpriză, un alt câștigător, poate la care nu te-ai fi așteptat, Digi Communication ar putea fi pentru că ar oferi următoarele produse, magistrale de fibră optică de mare capacitate, conexiuni internaționale de date cu latență ultrascăzută și servicii de co-location. Deci un hub de date este complet inutil fără arterele digitale rapide care să transporte informația. Și serverele astea AI cu siguranță au nevoie să prelucreze foarte, foarte multe informație și informația aceea trebuie procesată la volume gigantice. Și
pentru fiecare terabit de date care tranzitează aceste centre, Digi deține cea mai extinsă și modernă rețea care poate să faciliteze acest lucru, rețea de fibră optică. Și Digi din prisma aceasta poate fi un câștigător al faptului că România ar putea deveni un hub de data centere. Bun, cam astea ar fi companiile care le văd eu că ar putea fi câștigătoare. Bineînțeles că ar putea fi și altele, dar astea sunt principalele de la noi din țară. Bineînțeles că asta nu e un sfat financiar, este doar părerea mea, este doar analiza mea, s-ar putea să mă înșel. Înainte să investești, fă-ți temele, asigură-te că ești bine documentat și informat înainte să cumperi. Dacă ți-a plăcut acest video, te rog să îi dai un like, să te abonezi. Dacă îți place genul ăsta de conținut, alătură-te comunității, imediat ajungem la 1000 de abonați. Canalul numai ce a fost repornit de 2-3 luni, deci e un canal nou în această nișă, nu este un canal vechi. A ajuns deja la un număr frumos de 1000 de... Imediat ajungem la 1000 de abonați, alătură-te și tu comunității și hai să creștem împreună. Până data viitoare îți doresc succes în investiții și numai bine. Ciao!